Oh, bună seara! Vrei să pocnești? Hai, pocnești-o. Hai, pocne cheia mea, hai. Nu că nu se vede, nu prea filmează bine, dar hai. Hai, pocnești-o, hai. Așa, uitați, petarda s-a pocnit Revelionul. Mă duc spre ea, gata, s-a pocnit. Mai pocniți una, na. Revelionul la mulți ani 2020, Măceșanu, să trăiască Luiza, familia Măceșanu și Melencu. Nu pe mine, bă, nu pe mine. Asta tragi și tu, na. Micro 40 Galați. Vezi casa bubuitare. Da. Bă, nu dați trasul. Oh my god, ce-a bubuit. Asta e cate... Nu da pe mine, mă. Mă, da, ziceți. Poftiți? Trageți și voi cu petarde, să filmez aici petardele, cum bubuie. Vă rog frumos, hai, trageți. Nu vă filmez pe voi, că n-am dreptul. Trageți aici cu petarde. Păi rămâneți. Da. Nu avem petarde. Dar tras cu petarde? Poftiți? Tu ai tras? Am tras, da. La mulți ani de anul nou, mă filmez doar pe mine, atât. Băi, stai unde, ai fost la Pepi, la bunicul? Unde la bunicul? La Pepi. Pe cine? Tatăl meu? E bunierul tău? Unde? El pe Suliței? Aici stă. Nu știu. Băi, mă, ta cine? Vasilica? Da, Vasilica, am și o soră. Și unde Vasilica e în Spania. Și el la ce unde sunt? Care-i părăsiti? E Ruleț Maria, Ionela-i sora mea, Ruleț Marcel Drăgani, frate meu. Îți la cămin și ea, nu? Da, nu-s la cămin, s-a asistent maternal, eu am fost în cămin. Dar are sticii din frații tău? Cum? Are sticii din frac? Arstite? Da. Da, e vărul meu. Are sticii bă? Da. Wow! Stai, mă! Mamă, s-a tras pe la Larisa aici prin zonă. Rolul Larisa și Nicoleta Marian. Vai, mamă, ce-a bubuit! Ați văzut? Voi... Vin imediat, e ziua mea, Revelionul 2020. Vine cu asta acasă! Bă, ce tare a bubuit, am filmat-o. Pe cer. Ota, s-a tras. Bubuie, să-ți ce va fi aici, bubuituri. Bă, dar unde faci Revelionul? Poftiți? Unde faci Revelionul? Revelionul aici, Micro 40, filmez cu telefonul și pun pe YouTube. Pun pe Facebook, pe YouTube. Da. Trece mașina de Buzău, Mărășești, Moinești, Bacău, Moinești. Nu, că eu sunt foarte bun. Uitați ce cruce am aici. Stați să vă arăt. Ia. Pot să iau și eu din ăstea, am dat și mie una. Stai, vreau și eu. Stați să vă arăt ce cruce am. Uitați crucea. Uitați ce cruce. Ăsta bubuitare, uitați, bubuie. Uitați și crucea am, vedeți? Da, am înțeles. Bubuitare. Eu sunt Ruleț Regio 884, fundația mea aproape, ajută.ro. Îmi pocniți și una, că vreau și eu să aud tare, vreau aici. Pocniți una, vă rog. Ia, asta e strada Victor Papilați. O, te-a bubuit! Oh my god, ce-a bubuit! Bubuie rău! Bubuie rău, Revelionul, Boban de Roc! Să trăiască Sibil, Simona, Orana, Iram! Să trăiască cine? Cosmin Marcel, iubitul lui. Să trăiască toată lumea, și Măceșanu, și Tudoriză, și Melencu, Luiza, și Gheorghe Dincă nu. Și el, Dumnezeu hotărăște soarta. Și el să trăiască, dar nu eu îi dau banii. Cât vrea Dumnezeu. Ce tare bubuie. Mai pocniți petarde. Eu mai filmez aici. Vreau petarde să aud aici. Auzi. Revelionul. Eu sunt. Să trăiască Cătălina. Constantin, nu știu cum o cheamă, Constantin, nu știu. Aici se pocnește iar.
Dumnezeu, anul 2020, să ne aducă fericire Andreea Marandei, Gabriel Cristia Mariana, Ruleț Maria Ionela, Arținte, Ruleț Marcel Drăgan, Vasilica Răuleț, Ruleț Chinaș. Zic în filmare să trăiască familia mea, Răuleț. Hai că vin în coada. Auzi, pocnitori. Da, zici. Da. Dacă seara te joacă mie? Diseară nu. Da, unde nu știu. Păi stau la o familie, pe Lozulen 13. Ce faci acolo, tăticule? Păi mă crește și mama, Stoian Romica. Te-ai crești ea? Da, mă Ce crește. cauți tu la ora să fie aici? Îmi dă voie că am 18 ani, am ieșit din sistem și nu mai răspunde nimeni de mine, decât poliția. Poliția. Da. Și de ce filmezi? Filmez ca să am ca amintire Revelionul, că niciodată n-am avut un telefon și am filmat un Revelion, am fost sărac. Unde ai pus? La cămin? Da, la cămin părăsit de mamă și bătut legat de pat, deci... Ia vină cu așa. Da, Pe aici. aici. Că s-a ușuc. Cine te-a bătut asta? Cine? Asistente de la centrul Licuriș de aici. Poftim. De la centrul Licuriș de aici, de lângă biserica Ștefan cel Mare. Să filmăm, tată, ca să... Ce ți-a făcut? Și te-a fi și violat? Probabil, nu știu. Păi știți sau nu? Da, ce, asta nu știu. Trauma. Cine te-a violat? Un gardian din parcul Izer Criminal la mama la o vârstă de 14 ani, de lângă care stă un vecin, nu știu. Nu mai știu, cum Ce mai... le-ai fost la poliție să le fac? Mi-a fost frică că dacă nu, mă omora ăla. Mă omora dacă îl spuneam la poliție. Băi, de ce îți bate joc de el, bă, mea, pula în mama lor să... Îți bate joc de el, bă. Păi își bate joc de mine, da. Și copiii se iau de mine pe stradă, bă, face mișto de mine. Salut, la mulți ani, să trăiți. La mulți ani. Vreau și eu una, pot să pocnesc și eu una? Îmi dați una din aia, vă rog? Da, te dau de care te dau. Una din aia mare, care e groasă. Ia, Dați-mi și mie. ia. Dar n-am foc. Hai, du-te mai încolo. Nu, n-am foc, mă duc și... Hai, pocnești, tu te arunc. Da, dați-mi brichetă, că o pun în stradă. Mi-aduc bricheta. Da, vă aduc bricheta, mulțumesc. Uite, eu sunt cu petarda, o să care bubuitare. Să vedeți, da, asta bubuitare, să vedeți. Nu pe stradă unde sunt mașini, aici și pe trotuar. Domnul, aveți grijă să vezi. Nu, cel mai în distanța, aici e bună, ha? Haideți să filmăm, uite, eu cu bricheta. E periculoasă. Uitați. Plecați de aici, domnul. Fugi. Bubuie, ia să ce bubuie. Plecați. Categoria F2, F3 asta. Fai, mamă, ce-a bubuit. Vă aduc bricheta. Fai, eu am pocnit-o. Da, îmi place. Mai dați una? Bine. Ața, gata. Mulțumesc, mă, gata. Am închis aici. Eu prim. Papa, Răuleț, Slavă, Țiriculai, vă iubește pe toți. Sinescu, Jasmin, toți. Iuliana, de toți. Matei, toți, vă iubește. Și ăștia din file, papa. Stați. Stați să închid filmarea, 13. Hai, mă, închide-te. Aici la Revelion, aici. Stați să mă opresc. 20, închide-te. Hai, mă, închide.